Psalmul 50. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție une am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești tu într-o cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată într-o fără de legi m-a zămislit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată adevărul a iubit cel nerătate și cele ascunse înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropi-mă voi cu isop și mă voi curăți. Spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzul meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legele mele ștergele. Inima curată zidește într mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește într cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța pe cei fără de lege căile tale și cei credincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mi vărsare de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase-va limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de-ai fi voit jertfă ți-aș fi dat, ardele de tot nu le-ai binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit. Inima frântă și smerită Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin nosul și ardele de tot. Atunci vor pune pe altarul tău viței.